mobilizare anuală la patrimoniul Asociației de Dezvoltare de Comunitate și Facilitare va costa cu anul 2007. Aprobarea adițională numărul 2 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului și sistem integrat de reacție de dar vedea că de acolo și de aceea ce vă dau punctul de ordine a venit. Avem după ce am luat. Vă mulțumim de pe tot. Vă mulțumim de procesului verbal a ședinței anterioare. Proces verbal în fiat astăzi 24 mei de 2016. La sedul primăriei comunitate, ocazia de prăjurări și de reacționare a postului local, care a fost convocată prin dispoziția comandă numărul 252 de 2016. Primita Consiliului Local a fost votată în primul articolul 39 al linia 1 cu legea administrației publice locale. La trebuie să participă toți președintele de Consiliului Local a Rezii. Președinte de ședințe cu domnul Mungu Zorel. La trebuie să participă în partea Martiniei cu CV. Consiliul Local este legat constituit în conformitate cu prevederile articolului 41 și poate desfășura lucrările. Ședința este discută de doamna primar, care este cuvântul doamnei secretar. Doamna secretar citește procesul verbal al ședinței de ordinare de la 8 octombrie. După citirea procesului verbal, solicită domnilor consilieri aprobarea. Nu sunt obiecte, nici discuții se supune la bunul procesul verbal, care este aprobat în unanimitate. Se trece la citirea ordinei de zi de către președinte de ordinare. 1. Proiect de hotărâre privind completarea programului anual al achizițiilor publice pentru anul 2016. 2. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Cotărești în anul 2016. 3. Proiect de hotărâre privind modificarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al Comunei Cotărești. 4. Proiect de hotărâre privind modificarea statului public al aparatului de specialitate al primarului Comunei Cotărești și serviciilor de interes local. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării evenimentului Nunta de Aur 2016 prin acordarea unei indemnizații financiare cuplurilor din Comuna Cotărești care au organizat de călătorie. Toate cele trei proiecte de hotărâre au ca inițiator primarul Comunei. Nu sunt obiecții, se supune la votoșinea de zi, care este adoptată în unanimitate de cei 13 consilieri locali prezenți. Se trece la punctul ordinei de zi. Doamna secretară de hotărâre, nu sunt obiecții, nici discuții, se solicită avizul comisiei de specialitate, care sunt favorabile, se supune la punctul de hotărâre, care este adoptată în unanimitate. Se trece la punctul ordinei de zi, doamna secretară de proiectul de hotărâre, nu sunt obiecții nici discuții, se solicită avizul comisiilor de specialitate, care sunt favorabile. Se supune la punctul de hotărâre, care este adoptat în unanimitate. Se trece la punctul 3 al ordinei de zi, doamna secretar prezintă proiectul de hotărâre. Nu sunt obiecții nici discuții, se solicită avizul comisiilor de specialitate, care sunt favorabile. Se supune la punctul de hotărâre, care este adoptat în unanimitate. Se trece la punctul 4, doamna secretar prezintă proiectul de hotărâre, nu sunt obiecte, nici discuții, se solicită avizul comisiilor care sunt favorabile. Se supune la proiectul de hotărâre, care este adoptat în unanimitate. Se trece la punctul 3 al ordinei de zi, doamna secretar prezintă proiectul de hotărâre. Nu sunt obiecte, au loc domnul consilier, propune alocarea unei sume de bani pentru fiecare din cele două familii se vor căsători pe 50 de ani de căsătorie. Doamna primar, prezidează proiectul pentru celălalt acordarea unei alte zile. Și solicită domnilor consilieri dacă vor să sponsorizeze această acțiune. Domnul consilier de opoziție și Florin aduce la conștiință Consiliului Local că va sponsoriza acțiunea cu câte 200 de lei per familie. Pentru pomul de iarnă dorește să sponsorizeze acțiunea cu suma de 500 de lei. Nu mai sunt alte discuții, se solicită avizul comisiilor de specialitate, care sunt favorabile. Se supune la proiectul de hotărâre, care este adoptat în unanimitate. Se trece la punctul diverse. Domnul consilier Lenghe Mihaelier ridică următoarele probleme. Solicită prelungirea programului pentru eliminarea străzilor comune pe perioada străzilor de iarnă și aduce la cunoștință
sunt anumite deficiențe la eliminare, din sat satul nostru. Doamna primar aduce la cunoștință dorința de a face pachete cu cadouri pentru copii de sărbători de Crăciun. Mulțumește domnului consilier Norbogicensu Florin pentru sponsorizează această acțiune cu suma de 100 lei. Așteaptă din partea celorlalți consilieri și alte persoane să sponsorizeze această acțiune. Mai aduce la cunoștință domnilor consilieri locurile unde vor fi instalați prazi ornamentați de Crăciun. Domnul consilier pe generalul Micuș Dorboș Valentin solicită informații cu privire la contractul de dezăpezire și balastare a stâncilor din comun. Doamna primar să răspunde punctual la cele două întrebări respectiv. Contractul de dezăpezire este încheiat cu o firmă din comună, respectiv firma domnului Mărgău Francis, iar pentru balastarea străzilor urmează ca acest contract să fie încheiat. În ce privește balastul aprobat de ZIA, acesta va fi exploatat în malul totușului din zona comunei pentru totuși. Domnul consilier Bătăgăr, ridică problema de solicitării cu clădirea grădinii din satul Boghi, a diverse haine mobile și alte altoare externe primite de biserica de la Sat Bacu. Doamna primar vă răspunde că se va documenta și va comunica răspunsul în ședința următoare. Nu mai sunt alte discuții, drept pentru care Consiliul Local a Comunei Bucureste și fie în care Consiliul. Dacă sunteți de acord, în redactarea procesului verbal. Mulțumesc mult de tot, dacă sunt domnului președinte de ședință, am în vedere dispoziția primarului din numărul 268 din 16-12-2016. Sunteți convocat la ședința ordinară a Consiliului Local al Comunei Bucureșteni, care va avea loc 22-12-2016 ora 10 în Comuna în Cămină Cultural, Sat Nicolae. În următoarele ordine de zi. 1. Proiect de hotărâri privind delegarea președintelui de ședință pentru luna decembrie 2016. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind completarea programului anual a achizițiilor publice pentru anul 2016. Inițiator primarul comunitar. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului anual a achizițiilor publice pentru anul 2017. Inițiator primarul comunitar. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea taxei speciale de salubrizare pentru anul 2017, inițiator primarul comunei. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind donarea intravilanului și extravilanului a comunei Cotgăreș, inițiator primarul comunei. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2017, inițiator primarul comunei. Haideți! Punctul 7. Proiectul de hotărâre privind mandatarea reprezentantului Consiliului Local Cotgăreș în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru salubrizare în parte să voteze modificarea și completarea Comisiei de Evaluare pentru derularea și finalizarea procedurii de licitații organizată în vederea atribuirii contractului de delegare a gestiunii serviciului de operare și instalațiilor de deșeuri municipale din județul Bacău. Inițiator primarul comunei. Și celelalte două puncte care le-am spus. Cotizarea anuală la patrimoniul la vis, punctul 8 și punctul 9, aprobarea acelui adițional numărul 2 la documentul de poziție, privind modul de implementare a proiectului sistem integrat de venitime a deșeurilor solide în județul Bacău. Da. Dacă sunt liber. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi, o să venim ca să trecem regilor de
proiectele de hotărâre, primul proiect de hotărâre, alegerea președintelui de ședință pentru luna decembrie 2016. Ca urmare a propunerii domnului Dorboș, a fost propus ca să rămână în continuare președinte de ședință pentru luna decembrie, domnul Ungur Iore. Dacă sunteți de acord, faci această propunere. Vă mulțumesc mult! Punctul 2 pe ordinea de zi, modificarea și completarea programului anual al achizițiilor publice. După cum am discutat și am prezentat la ședințele de comisie, se completează cu punctul 53 la capitolul 1, achiziționare și montare lăndei luminat public pe străzile Plundușelor și Bujorul din satul nou și pe strada Șefan cel Mare din satul Corești. Capitolul 2, punct, se completează cu punctul 23, servicii de elaborare a acțiunilor de teren pentru proiectul înființare sistem integrat de alimentare cu apă potabilă și canalizare, epurare, acumizată în Comuna Bucărești, județul Batou. Punctul 24, servicii de elaborare a statului de detabilitate pentru proiectul înființare sistem integrat de alimentare cu apă potabilă și canalizare și epurare, Comuna Bucărești, județul Batou. Punctul 25, servicii de expertiză tehnică pentru proiectul înființare sistem integrat de alimentare cu apă potabilă și canalizare, epurare apeuzată în Comuna Păzărești, județul Batou. Punctul 26, servicii pentru măsurători socoși și întocmire documentație cadastrală, inclusiv avizele necesare raportării pentru extinderea rețelei tip AAE pentru căminul cultural de salvat în Comuna Păzărești. Și capitolul 3 se completează cu punctul 21, lucrări, extindere rețea, IAPE, Căminul Cultural din Sarbac, la Comuna Păzărești. Dacă sunteți de acord cu propunerea, cu proiectul de hotărâre, vă mulțumesc mult de tot. Punctul 3, aprobarea programului anual al achizițiilor publice pentru anul 2017, având în vedere noua legislație intrată în vigoare la jumătatea anului 2016, în vederea realizării programului anual al achizițiilor publice, trebuie întâi să aprobăm strategia anuală de achiziții publice a Comunei Păzărești, după care, conform acestei strategii, programul anual al achizițiilor publice pentru anul 2017, care în această fază este completat cu este completat la capitolul 1, ca urmare a referatelor de specialitate a compartimentelor din cazul aparatului de specialitate a Comunei Păzărești. Strategia anuală de achiziții publice a fost întocmită conform ordinului ANA 281/2016, a hotărârii de guvern numărul 395/2016 și a legii 98/2016 privind achizițiile publice. Dacă sunteți de acord cu proiectul de hotărâre, vă mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea taxei speciale de salubrizare pentru anul 2017 se stabilește cuantumul taxei speciale de salubrizare pentru persoanele fizice la suma de 3,87 lei pe persoană. Se stabilește regulamentul de instituire și administrare a taxei speciale de salubrizare pentru persoanele fizice, conform aleții care face parte din prezenta hotărârii. Hotărârea intră în vigoare începând cu data de 1 aprilie 2017. Dacă sunteți de acord cu proiectul de hotărâre propus, vă mulțumesc frumos. Hotărâre privind, proiect de hotărâre privind donarea incardinalului și extradinalului Comunei Păzărești, ca urmare a decizii Curții de Conturi 68/2015 și a procesului de bal încheiat în anul iembrie. Acum două săptămâni. Așa, s-a stabilit ca măsură zona intravilanului și extravilanului Comunei Păzărești. Motiv pentru care doamna primar a inițiat acest proiect de hotărâre privind zonarea.
Astfel, satul reședință de comun este localitate de rang 4, iar satele aparținătoare comunei, respectiv Râmul Bogii, Satul Nou, Nicolei și Baza, sunt localități de rangul 5. Se delimitează ecranul comunei Pâcărești astfel. Zona A. Sat Pâcărești, strada Mărului, sat Râmul Bogii, strada Vânător, sat Satul Nou, strada Bujorului, sat Pâcărești, strada Ștefan cel Mare, sat Baza, strada Mihai, sat Oveanu. Zona B. Sat Pâcărești, strada Vișnului, Măceșului, Teiului, Nucului, da, celelalte străzi intră în zona B. Iar extravilanul comunii Pâcărești se delimitează tot la fel. Zona A, exact ca și intravilanul strada Mărului, Vânătorului, Buzorului, Ștefan cel Mare și Mihai Sadoveanu în zona A, celelalte străzi în zona B, inclusiv terenurile, inclusiv toate terenurile din extravilanul comunii, care nu se regăsesc la punctele 1-5, deci nu se regăsesc pe niciuna din străzile care au denumire și care sunt situate în zona drumurilor de exploatare agricolă, fără denumire. Dacă sunteți de acord cu proiectul de hotărâre. Domnule, dați și vot. Având în vedere proiectul de hotărâre anterior despre care am discutat, pentru acest an, taxele și impozitele în ce privește terenurile, vor fi diferite, având în vedere această zonare. Toate celelalte taxe rămân aceleași ca cele pe care le-am avut în anul 2016. Deci, aceasta este singura modificare suferită la valoarea taxelor în impozitelor locale. Dacă sunteți de acord cu proiectul de hotărâre, vă mulțumesc frumos. Punctul 7. Mandatarea reprezentantului Consiliului Local Pâcărești, adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitare pentru Stabilizare Bacău, să voteze modificarea și completarea Comisiei de Evaluare pentru derularea și finalizarea procedurii de licitație organizată în vederea atribuirii contractului de delegare a gestiunii serviciului de operare a instalațiilor de deșeuri municipale în județul Bacău. Se mandatează doamna Iulișca Victoria, reprezentantul Consiliului Local Pâcărești, în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitare pentru Stabilizare Bacău, să voteze modificarea și completarea Comisiei de Evaluare pentru derularea și finalizarea procedurii de licitație organizată în vederea atribuirii contractului de delegare a gestiunii serviciului de operare de deșeuri municipale în județul Bacău. Dacă sunteți de acord cu punctul 8. Proiectul de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul ADIS Bacău. Cotizația rămâne aceeași ca cea pe care am adoptat-o și în anii anteriori, respectiv suma de 2000 de lei. Dacă sunteți de acord cu proiectul de hotărâre, și ultimul punct, proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 2 la documentul de hotărâre privind implementarea proiectului sistem integrat de management al deșeurilor. Se aprobă actul adițional numărul 2 la documentul anterior menționat. Se puternicește doamna Iulișca Victoria, primarul comunei Pâcărești, să semneze actul adițional numărul 2 la documentul de poliție. Dacă sunteți de acord, punctul liber. Dacă avem probleme de ridicat, cum să nu? Doamna, referitor la construcția care se face în Bahna. Da. Cum e posibil să... Câtă garanție prezintă... Câți ani de garanție prezintă constructorul? Pentru lucrările pe care le fac? Păi stați așa. Abia după ce încheie procesul verbal de recepție, vom vedea câtă garanție va fi. Pentru ce? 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 Pentru
Da, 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 să dea și garanția, și inteligentele de sigur că nu ești era la prima va fi o garanție. Păi închipuiește-ți că va fi o garanție. Să nu tragă, dar ce să muncești da. Mă voi documenta, mă voi da răspunsul data viitoare, da? Să muncești de garanție. Piatra aia va veni jos. Am înțeles, s-a turnat beton, ăla cu aditiv. Da, ei trebuia să amenajeze, trebuia să se încadreze, ei trebuie să dea lucrarea la final, nu mai am eu că o să țină da. Pentru da. Lucrurile și pe așa de zile este. Da, dar nu știu ce faci pe ea. Dar nu știu pe ea. Acolo am trebuit. Șapă să pune, nu se pune cu adeziv. Dacă se mai pune cu adeziv, se mai lipește. A căzut aici acolo mare, așa au căzut. Dar pune cu șapă, pune. Da, direct cu șapă. A, atunci la care zic. Păi, dar la primul an că adușesc, că e rog de-a viață. Așa că trebuie o mică. Dar nu știu ce are. Așa și asta lucrare se continuă. Firma la DMC are cum mai suntem căzut din lună, de pe lună și habar nu avem de construcție. Dar avem toți să pară așa. Cam despre ce e vorba. Da. Ei au impresia că ne-am mai mult de construcție. Voi chema proiectantul, voi chema proiectantul, trecinte de șapte, să fie la viitoare. Am văzut și eu și acum. Eu am mai trecut pe acolo. Bine, nu am zis la faza asta. Dar voi chema. Încă o întrebare, dar acum ce nu sunt. Păi cred că tot domnul, ei au pus fosa în spate, au intrat în spate, au amenajat fosa, au zis că amenajează curtea, nu că plachează cu piatra. Dar într-adevăr, acum am plecat, dar așa am văzut, n-am oprit ca să nu plătim. Și tu ascult pe felul, era de cufrat. Da, am văzut. Am, o să chem licitele de șantier și cu proiectantul și o să ne ducem și categoric. Încă o întrebare. Știți cum va arăta galul? Da. Da. Mă gândesc că trebuie să fie ceva transparent. Ceva... Șipși din lemn, în față. Da. Și culițe de picioare, nu orizontale cum sunt aici. Iar în spate vor fi lateralele din tablă. Inițial, în proiect este prevăzut. Da, în proiect este prevăzut cu plasă de sârmă, plasă de așa am zis, lateralele alea să facă din tablă, pentru că se vede urât la vecini. Dincolo ați văzut toți funcția aceea, construitorii nu și-au dezbătut succesiunea, sigur că nu vor face niciun gard acolo și va arăta o clădire frumoasă cu un gard dărămat și nu? Și am zis prima parte, stânga-dreapta, să facă din tablă, colorată, vopsită din aceea și iar în spate din clasă de care. Dar trebuie ceva transparent, să fie mai multă lumină, să vadă. Așa este prevăzut în proiect. Nu știu cum a gândit cei dinaintea lor. Așa este prevăzut. Încă a făcut unele modificări, dar să nu depășească valoarea, știți? Aș fi vrut să îngrădim toată suprafața, dar depășim valoarea proiectului și nu ne dă voie. Pentru că ei au venit cu oferte la momentul respectiv, au licitat o sumă de. Ei, acum dacă modificăm proiectul, valoarea proiectului, categoric, cei care au fost, ceilalți ofertați, poate să ne dea o judecată. Nu dau da, la secretară, pentru că n-am să conteste și să ne dea o judecată. Și atunci, vom face în spate, la anul, o altă firmă sau cu ei, nu? Și să amenajăm acolo un parculeț. Cum ați zis dumneavoastră, că la Bacna nu avem niciun loc de joacă. Și vom face în spate acolo un loc de joacă. Pentru că altă posibilitate nu avem. Cu oricine, numai cu ce să mai faceți? Poftim? Cu oricine să faceți? Nu au câștigat licitația, omule. Da. Au câștigat licitația. Da, dar dacă câștigă licitație, trebuie să dea și garanție. Da, da. La început nu aveai ce să contesti. Adică, la început. Nu au câștigat licitația. Au fost, m-ați rog. Poate fi firme. Știți că dai garanția la finisaje? Nu ai licitație. Să mai poate face activități, dar îl tot de nimic pe anul, bine, și copiii, viață.
Sau poate de revenu, poate dacă vine un revenu, cu ce revenu. Dar cine ești? Consumă da. Domnul, ai ridicat problema pământului
te-am înțeles? De la parochie, preot, așa nu înțeles eu din discuție. Ah, deci ați aveți și răspunsul. Da, este adus de către părinte de acolo, nu știu, a rămas ca să și niveleze, vom lua legătura cu dânsul și vom face pentru că trebuie să puneți în telefon părintele de acolo. Părintele de acolo, am putea să mă întrebi. Dar v-am mai zis, mă, curtea școlii, tot vorbește și director, nu mă doamnă pe urmă. Nu? Da, da sigur, domnul director. Vom lua de ce domnul director, nu? Acum nu știu cine au permis, cineva au permis de acolo. Că nu putea să intre acolo nici de capul dânsului. Dar vom vedea și vom ști problema. Da. Domnul Dorfoș a zis de curățenia din cămine. Domnul Dorfoș, să vă dau răspunsul. Curățenia din căminele culturale. Cămile culturale sunt pe inventar. Nu i-am pus întrebarea asta, domnul Mucrier. Așa. Sunt cămile culturale pe inventar. Dar credeți-ne, că vom face curățenie pe toată lumea, vom urmări. Eu am vrut să fie o zi frumoasă, o zi călduroasă, dar dacă nu s-a... Nu, eu am dar să știți că vin copii, poate să ai energie și să vedeți cum se va încălzi aici. Iar cu drumul din Cuba trebuie să finalizeze lucrările. Tot cei de la DMC au câștigat licitația cu Kim Complexul și ei trebuie să aducă la forma inițială drumul. Într-adevăr, am prins și toamna, vremuri ploioase, dar n-aveam cum să nu dăm noi, ca Unitatea Administrativ Teritorială, avizul pentru lucrarea asta. Este în regim de urgență și noi nu am avut cum să ne împotrivim. Da, era trebuie să mai spune și de autorități. Categoric, vedeți-vă de treabă, că noi am călcat pe acolo și... Exemplu, când se câștigă o licitație, banii este un termen de... executare, domnule, pe data de, domnule, data de. Sigur, nu au permis până la... Să vă lucrare, până la an, până la an. Că dacă respiră... Da, închipuiți-vă că... Că lucrarea are de... Și într-adevăr, nouă ne-ar conveni să termine lucrarea ca să refacă drumul. Pentru că pe noi asta ne interesează. Nu să se întindă cu lucrarea până la anul. Păi ce-a nu știm decât până la intersecție, până acum. Nu, nu știu, nu, și pe asfalt, nu. Numai până la intersecție. Pentru că n-au aprobare. Așa. Domnul Bodea trebuie să-i mai dea un răspuns de la ședința trecută. M-am interesat, am vorbit cu părintele. Dar dumneavoastră știați problema din anii trecuți. Problema, acum s-au de alții vorbit, nu numai problema. Așa, da. Știați ce este acum. Întreabă ce se întâmplă cu școala aia. Faci un depozit de materiale sau... Mi-a spus, bine, așa s-a hotărât atunci la vremea respectivă, mai are niște lucruri depozitate, într-adevăr, pe parcurs le va scoate. O zis că anul acesta nu a fost niciun tir pe acolo, nu a adus materiale și, într-adevăr, a pus acolo, a depozitat niște produse, lucruri, dar a ajutat și cetățenii din Pădăuță. Nu, să vă dau un răspuns. Da? Trebuia să vedem. Da. Și încet, încet își va lua lucrurile acolo și... Pe viitor, da, sigur că avem intenții, dar deocamdată școala este pe inventarul școlilor. Ca să schimbăm destinația unei clădiri, avem nevoie de viza Inspectoratului Școlar Județean. Nu pot schimba destinația unei clădiri care este pentru educația copiilor, pentru orice. Categoric, vine în mod... Ați văzut. Se folosește numai o singură clasă, categoric că trebuie clădirea asigurată. Nu, trebuie să o păstrăm. La satul meu, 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 se poate face ceva, șansul la Da, cum să nu? Cea mai plăcere. Faceți cum doriți, îndreptați-o. Sunteți constructori, veniți cu inițiativă, cu propuneri, cu proiecte și sigur că, da, nu e nicio problemă. Da, dar scrisesă. Cetățenii, am înțeles și... Da, da, s-a ocupat și până acum. S-a scos apa din fântână și astă toamnă. Nu-i copă din scos apă. Trebuie un pic aranjat și apoi, ce? Da, vom aranja. Mă mir și până acum de ce nu ați propus până acum. Când, în perioada când s-au reparat fântânile, chiar era bine acolo, da. S-a putut peste tot, eu înțeleg. Peste tot, nu se poate. Peste tot, nu da? Avem în vedere, sigur că da. Foarte bine, să ridicăm problema, notăm
și la anul vom vedea. Iarna nu putem lucra. Vedeți că... am zis acum la iarna. Da? Doamne, că toți suntem aici, că vin unii colegi. Hai să schimbăm geamul ăla de acolo spart. Să nu ne uităm la ea așa, spart. Nu putem schimba asta. Nu putem face. Geamul ăsta e de un geam spart. Vă rugăm frumos să aveți puțin pică răbdare cu noi, că am fost prinși foarte multe, multe, multe evenimente. Sigur că, știți, avem abia 6 luni de când am intrat și am zis eu că totuși cu pași mici am făcut multe lucruri în 6 luni de zile și continuăm. Trece, ce să facem? Să oprim timpul loc? Nu, nu trebuie, nu, nu vreau să opresc timpul loc, vreau să treacă cât mai repede și să avem mai multe realizări. Ați văzut, ați auzit ce proiecte avem? Trebuie să demarăm pentru că avem probleme cu apa, prăbușiți. În fiecare zi suntem sunați, ce facem, cât am mai adunat, iar noi, ca să recuperăm debitele pe care le avem, nu o să putem să le recuperăm. Sigur ne trebuie o rețea nouă, pentru că altfel nu avem cum să facem față. De cum? Mă puteam numai mai ajută cu trotul. Dar cum să fiți că era vorba să opreți iar? Nu oprește. Și el e un consens, că dacă e la minus 10 grade, eu ghesea conductătoare. Și ieri am fost sunați. Și ieri am fost sunați că suntem programați pentru debranșare. Nu am mâine după aia. Ce anume? Da, s-a discutat problema. Să o oprim. Ventilul ăla funge foarte bun. Păi aveți alte probleme? Închidem ședința, dacă nu mai aveți alte probleme, ați fost de acord și atunci o propunere pentru președintele ședință pentru ianuarie, februarie, martie, nu? 3 luni, da? Domnul Ce părinte, stimați locuitori ai satului Corești de fapt ai comunei Pângărești, dragi cadre didactice, dragi elevi, uitați că sfârșitul de an calendaristic se apropie și așa cum obișnuim tradițional în comuna noastră, să mergem colindu la autoritățile locale. De data aceasta, autoritățile locale s-au deplasat în satul Micorești și sperăm să ne primească cu aceste colinde pe care noi le-am pregătit de sfârșit de an. Să vă urăm cu acestele multă sănătate, bucurii în casă și să dea Dumnezeu ca toți să ne bucurăm de sărbătoarea Crăciunului și să întâlnim nașterea Domnului Iisus Hristos așa cum se cuvine. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi în această măreață zi pentru copiii noștri și pentru dumneavoastră ca atare. Și să nu lungeți vorbele, să dăm drumul la programul artistic. Rugămintea este să păstrăm liniște ca să putem auzi copilașii și de fiecare dată să-i aplaudăm pentru că, într-adevăr, au depus niște eforturi să vedeți că o să ne placă și nouă activitățile pe care copiii, sub îndrumarea cadrelor didactice, ni le vor prezenta. Vă mulțumesc! Începem programul! Dragi părinți, frați, surioare, ați venit cu micul mare, astăzi este sărbătoare, Nicoreștiul de serbare. Fiindcă astăzi e serbare și cu toții ați venit, noi vă facem o urare și vă spunem bun venit! Noi am pregătit serbare pentru o mare sărbătoare.
sărbătoarea de Crăciun. Vine moșul, drag și bun. Moșul se va bucura dacă astăzi vom cânta și frumos vom recita. Lasă-ne că am văzut! Lasă-ne că am văzut! Mai încet, ce vă agita? Suntem foarte ocupați. La tablete ne jucăm, vrem doar liniște să avem. Ce tot spui? Păi vine moșul, cam fiecare an, când erai cât cocoloșul, nu vorbeam, dar tot venea. Sau când vine noaptea acasă, pe zăpadă, pe urgie, și când ea se furișează, îi spui tu vreo poezie? Moș Crăciun, moșul cel bun, vine noaptea de ajun, doar dacă suntem cuminți și ascultăm de părinți. Cum să știe, Moș Crăciun, că ai fost cu minte și bun, te vom lămuri acum. Dragi copii din lumea asta, vă mirați voi cum se poate moșul acolo de departe să le știe chiar pe toate? Uite acum, vă spun îndată, iarna, noaptea, pe zăpadă, el trimite către un înger la ferestre să vă vadă. Îngerii se uită în casă, văd și spun, iar moșul are acolo la el întindă pe genunchi o carte mare și cu un condei el scrie ce copil și ce purtare. Și de acolo știe moșul că-i și ret nevoie mare. Ce, noi nu suntem cuminți? Ia să spuneți, dragi părinți, că stăm la calculator sau stăm la televizor, nu suntem ascultători? Atunci mama spală vase, dă cu aspiratorul coase, ba mai stă un pic pe Google, tata vede un meci de fotbal, în familie se știe, Crăciunul e o bucurie. Orice zi e sărbătoare, dar Crăciunul e cel mai mare, când cu toții se adună și petrec cu voie bună. Copiii brad împodobesc cei mari, bucate pregătesc, chiar când seara încet se lasă, colindăm din casă în casă. Lasă-ne că am văzut documentare pe YouTube, iar colindia ascultăm cu plăcere pe iPhone. Și să știți că am cumpărat brăduțul gata ornat și punguțe cu confeti de la unei Shopping City. Eu i-am scris moșului scrisoare, dar o fi citit-o oare? Ha, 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 păi Moș Crăciun, e mult, mult prea bătrân, ca să vadă cum citește și te întreb, prietenește, tu știi unde locuiește? În Laponia, măi frate, de Polul Nord aproape. Am citit pe Wikipedia că până în Laponia e distanță foarte mare. Cum ajunge o scrisoare? Poate anul viitor, la Crăciunul următor, dacă îi scriu un e-mail, ajunge rapid la el. Un e-mail? Chiar ai umor! Moșul n-are calculator! Ba eu chiar te contrazic, din câte am auzit, jucării și cei mai fani moșul cumpără online. Știi, dragă Moș Crăciune, ce aș vrea să-ți spun? Că sunt copil cu minte, hărnicut și bun. Tu vii cu daruri multe la copiii toți, dar eu te rog pe tine, adun dacă poți. Bunicuței niște ochelari și bunicului papuci. Pentru mama nu uita cercei și lui tata niște nuci. Pentru motanul nostru, adun un șoricel. Doriți așa ceva? Ochelari pentru bunica și papuci pentru bunicul. Doar cercei pentru mămica și doar nuci pentru tăticul. Bunicuța Cosmodisc ar vrea și de la Dormeo o saltea. Bunicul de s-ar putea să-i mărești tu pensia. Mama vrea parfum Chanel, haine de la H&M,
adu pe tigri pentru cățel. Eu vreau o tabletă și aș vrea și o bicicletă, un laptop și totodată vreau și un sac cu ciocolată. Iarna rece a venit, drumul i-a înzăpezit, să-mi înghețe mâinile, nasul și picioarele, s-a îndurat atâta fric pentru un măr și un covrig. Ascultați ce s-a întâmplat! Ascultați ce s-a întâmplat! Pe Facebook s-a anunțat Moș Crăciun, cu al său alai, e în concediu în Dubai. Vai de mine! Nu se poate! Darul cine mai împarte? Moș Crăciun s-a supărat, fiindcă sigur a aflat că voi nu îl mai iubiți, vreți doar daruri să primiți. Moș Crăciun, să ne ierți, am fost nerăbdători și te rog să nu ne cerți. Vom fi înțelegători, te iubim așa de mult, să te supărăm nici gând. Hai să nu ne mai certăm, să mergem să colindăm. E ceas de liniște și sărbătoare, colindătorii bat pe la ferești, iar casa ta, curată, primitoare, s-a căpătat cu vrajă de povești. Mântuitorul s-a născut și iar magia lui și în tine a renăscut. De ți-a fost bine, bine fieți, dar de ți-a fost rău, s-o iei de la început. Anul cel nou, aducă-ți mai bine și ție și la toți care iubești, te aibă în grijă cel de sus creștine și la mulți ani cu bine să trăiești. Deci, fi vor multe caravane. Tare! În locul
care s-a născut. De multe caravane. Multe caravane. Pentru multe lume va pleca. Și Iudaia se menține mare. Le vom putea alătura. Și vom avea și apărare. Și se va naște în Betleem copilul care o să vină. Nu mă plecam. Plecam. S-a pregătit totul și Dumnezeu să-și lasă mina și grija peste noi. Curând, plecam în amândoi. Dar a să poți să mergi călare? Cu siguranță voi putea. Jehova, dacă așa voiește, și Domnul mă va ajuta. Cuvântul lui se împlinește. Și-au pornit la drum curând, a fost destul de-a nevoiască călătoria. Rând pe rând, treceau prin mânci și băi frumoase și prin pustiul arzător. Mariei nu i-a fost ușor să meargă atât de multe zile, pe jos, ori călătorind cu greu, pe măgărușul lor cu minte. Doar ruga către Dumnezeu și imnurile cele sfinte, pe care toți le intonau la focuri seara prin topasuri, doar ele o înviorau. Pentru că cele blânde glasuri ce lăudau pe Dumnezeu îi aduceau mereu aminte de Gavril Îngerul Său, de acele clipe atât de sfinte că i s-a spus că între femei e cea mai binecuvântată, căci cel ce va fi fiul ei va împărăți vecia toată. Pe că Maria cugeta la toate cele petrecute, dar și la ce se va întâmpla, simți dureri nemaiștiute, până atunci, în trupul ei, și-și zise. Pruncul se va naște. Astea sunt treburi de femei. Aici nimeni nu mă cunoaște. Da, în curând se va însăra. Și noi vom îi urcușul. La orizont se va ivi Betleeme frata. Vom avea un loc de popas și călătoria va fi gata. Cu câte drumul se aglomera și toți spuneau că să găsească la Han un loc de noptat, un pat curat și o masă bună, la fel și Iosif spera, soția luându-și-o de mână, îi zise. Sigur, vom găsi măcar o casă primitoare unde se pot atinge. Plecați! N-avem loc pentru voi, n-aveți decât să stați afară. Și atât au căutat cei doi, până când, în sfârșit, aflară un adăpost nelocuit, un staul pentru animale. Acolo s-au adăpostit, după așa o lungă cale. Acolo s-a născut Iisus, în scutecele înfășară, tu l-ai primit sau stă afară? Noaptea se strămuse lin, pe când la Betleeme frata, un cer atât de senin, n-a mai fost parcă niciodată. O pace blândă a cuprins, cu brațele câmpia toată, pământul s-a lăsat învins, de vraja ei înmiresmată. Deodată, să-și nu un fulger viu, ca în ziua întâi, când peste tine, peste pământul cel pustiu, Domnul a zis, va fi lumină. Lumina lui se revărsa în valuri ca pe mare întinsă, o neobișnuită stea plutea ca o făclie aprinsă. Iar cerul s-a deschis deodată și un cor de oaste îngerească, slăvit pe Domnul a cântat, rostind cu voce omenească. Unul păstor care stăteau afară, turma să zbădească, un înger li s-a arătat și a început să le vorbească. Să nu vă temeți! Tuturor vă aduc o veste minunată! Vi s-a născut Mântuitorul! Prin El, păcatul vi se iartă, căci El e Hristos Domnul! Va fi o mare bucurie pentru întreg poporul Lui, căci va domni pentru vecie! Un prunc ațiveț înfășat, în scutece pus între esle, în staulul de lângă un sat. Când
După ce îngeri au plecat spre înălțim cu imnuri sfinte, câmpia iar s-a cufundat în noaptea blândă dinainte. Păstorii au mers în Betleem, lăsându-și turma pe câmpii, că zisau: să vedem pruncul de vin! Cu bucurie s-au dus în grabă și au găsit pe Iosif, pruncul și Maria, cum le făcuse cunoscut Domnul ce le-a trimis să-l ia. Mesajul sfânt s-a răspândit pe întreg pământ, pe orice cale, dar, dragul meu, tu l-ai primit în Betleemul vieții tale? Dintr-o fecioară se va naște, dar va fi Fiul Celui Sfânt. Și toți acel ce vor cunoaște, vor crede în El și îl vor sluji. În dar, primi vor mântuirea. Era greu a călătorii pe atunci, dar, ridicând privirea spre cer, magii au priceput că steaua călării arată. Și atunci, cei trei au hotărât să plece să străbată toată pustia. Cât ar fi de greu, acestui dege să se închine, doar unui Fiu de Dumnezeu, să te închini se cuvine, și-au plecat conduși de stea până la Betleem Efrata. Acolo s-a oprit și ea. Unde e noul împărat? Noi am venit să ne închinăm. Poporul tot s-a tulburat, fiindcă Irod, o știți prea bine, e om rău și se temea că își va pierde împărăția. Și de aceea uneltea cu toată ura și mânia și ne-a chemat la el pe noi, spunându-ne cu viclenie: de prunc eu n-am aflat de fel, dar sunt ziceți, vă rog, unde îl găsiți, căci vreau și eu să mă închin lui cu bucurie. Mintea avea în gândul său planuri de crime și mândrie, dar Dumnezeu i-a înștiințat pe magi să meargă pe altă cale. Și iarăși li s-a arătat steaua cea călăuzitoare, au mers din nou conduși de stea. Steaua se opri în loc în care micuțul prunc divin era, iar ei aduseră închinare și daruri multe au adus. Au avut și smirnă și tămâie pentru împăratul Sfânt Iisus, iar fapta lor avea să fie scrisă în cuvânt să știm și noi, în Evanghelile Sfinte, până ziua de apoi. Fică peste o fișă, oasele că vitecați, o, dar ce ne s-a subiat. Let's go.
se grăspea și cau de treaba mea. 2000 de lei să-mi dai și banii ți-e de mălar. Ce prea mult, îți dau doar 1000 de lei și banii ți-e de mălar. Cer un doctor meșter mare să-mi puie capra în picioare. Eu sunt doctor cu renume, vreți un bine de la mine? Da, domn doctor, să-mi pui capra în picioare, că eu nu pot ști ce are. Și cel ce să-ți spun îndată că eu nu sunt rău de toate. Să vedem ce are capra, capă, îi pune o placă. Capra nu e moartă, ci e leșinată. Ce vrei, căpriță, apă? Stai și astea. Păine, n-am la mine. Bărbănele, nu ți-e foame? Poate vrei urete vei. Că ți-o-i dai eu că te vrei. Poate vrei un țap.
capăt de bătrânețe. Mi s-a împlinit sorocul Ian cu vrednicie locul. Mulțumesc, părinte bun, eu cu muncii mă supun. Fiule, fii generos cu acest popor frumos. Dă-i belșug în carcă, ia să florească România. Vă doresc la fiecare mult belșug și bunăstare. Anul vechi și an noi, fii al nou binevenit, să trăiești, fii fericit, la anul și la mulți ani. Ege, prin aerul curat, tindă-s miresmele de brad, și sună vesel zurgălăi de-a lungul satului și a voii, căci mâine anul se noiește și plungușorul se pornește. Multe fete și feciori vin acum la dumneavoastră și vă aduc urarea noastră. Noi aducem din străbun urări pentru oameni buni. Trageți broasca, măi flăcăi, și sunați din zurgălei și cocniți din bice. Drumul greu și am obosit, de departe am venit, tocmai de la Mostrămos. Să vă urăm bucuros, să vă spunem împreună, pentru anul ce o să vină, sănătate, spor în toate, răbdare pe îndestulate. Trageți brazda, măi flăcăi, și sunați din zurgălăi și pocniți din bice. Anul nou dorim să fie în belșug și bucurie, să aveți case îmbelșugate, mese pline de bucate, copii harni sănătoși, părinți vrednici, inimoși. Trageți brazda, mai flăcăi, și sunați din zurgălei și pocniți din bice. La bun și noi le dorim sănătate și putere și un strat de mângâiere. Câte pene pe găină, atâtea oale cu smântână, câte pene pe cocoș, atâția nepoți frumoși. Trageți brazda, mai flăcăi, și sunați din zurgălei și pocniți din bice. Să-i ocolească și nepoții să-și crească, să-i vadă cu toții mari la casele lor gospodari, să aibă parte de belșug pentru brazda de suflu. Trageți brazda, mai flăcăi, și sună din zurgălăi și pocnii din bice. Celor care ne învață să le dea Domnul povață și în anul care vine să avem garduri de bune. Pace-n suflet, bucurie, mult belșug și veselie. Din vacanță când venim, sănătos să vă găsim. Trageți brazda, măi flăcăi, și sunați din zurgălăi și pocniți din bice. Dragilor noștri colegi, le dorim vacanțe lungi, grijile să-i ocolească, visele să-și împlinească, părinții să-și iubească și să crească mari frumoși, drepți ca brazii cei foloși. Trageți brazda, măi flăcăi, și sunați din zurgălăi și pocniți din bice. Tuturor ce ne ascultați, să trăim mereu ca frați, să ne bucurăm de toate, de câte azi avem parte. Trageți brazda, măi flăcăi, și sunați din zurgălăi și pocniți din bice. Belșug, mult și veselie, în suflet de bogăție, bucurie spun în toate, bucate pe-ndestulate, înțelegere, iubire, mult noroc și veselie. Trageți brazda, măi flăcăi, și sunați din zurgălăi și pocniți din bice. Thank you.
Am venit ca să vă spui că noi vă avem destui, dar nu vreau
la gospodar prin sat, așa cum erau date. Dar acum din tot satul au rămas vreo 3 sau 4. Cu vile, averi, tractor, pescui vai de capron. Unui cu buticuri crame, alții smuritori de foame. Dar așa e, frate, la noi, sunt săraci, au griji, nevoi, umblă flămăzi și goi. Iar alții au de toate, trăiesc bine în palate, sunt amese înveșugate, toți cu burțile umflate. Ia mai îndemnați, măi, flăcăi, și pocniți din bice, măi, să se audă nu și în voi. Mânați, măi! Am plecat noi la Urad, dar când vece prisa, nu-ți mai arde arat. Pe drumuri și anțuri la roaie, dacă de domnul și-o ploaie, stai de morbă la gât, nu-ți mai trebuie pământ. Garduri lupte-l dărâmate, ca 907. O te așteaptă mai creștine, să o ducă mult mai bine, cu bani de la Europa, și-o să vină atunci popa, să fi ducă în dealul spirit, către drumul fericirii, fără gris sau fără zhal, cu sicriu și vată în nas. E mai îndemnat, mai plecăi și pocniți din surgălăi, să se audă mult și voi. Până Copile drag al meu,
Dar uite ce-ți trimise într-un sat Dumnezeu. Un înger îți o creangă din casă cu făclii, așa cum a găsit-o cu flori și jucării. Departe, pustau, e în fașa cu Iisus și îngerii o câte și câte i-au adus, dar El e bun și împarte la toți că te-l iubesc. Tu vino și te închină, zic, Doamne, îți mulțumesc!
O floare. Să învățăm să facem fapte bune.
poate să ne aducă tuturor schimbări numai în bine, pentru că marea sărbătoare ne amintește că oriunde am fi, ne leagă sacrul legământ al credinței. Dacă 2016 a fost un an al schimbărilor, 2017 cu siguranță va fi mult mai bun. Iar eu voi face tot ce-mi stă în putere să duc această misiune la bun sfârșit. În ajutorul dumneavoastră, al locuitorilor acestei comune binecuvântate de Dumnezeu, 2017 va fi un an în care vom consolida ceea ce am început. În egală măsură, va fi un an plin de împliniri trainice pentru viitor. Un viitor pe care să-l clădim împreună și tot împreună să ne bucurăm de el. Vă transmit tuturor un Crăciun fericit, sărbători pline de optimism, încredere, sănătate și un an nou plin de bucurii. La mulți ani vă doresc, dragi cetățeni ai Comunei Pârgărești, pentru cei de acasă și pentru toți acei care sunteți plecați în străinătate. La mulți ani! La mulți ani cu bucurie! Dragi copii, vă mulțumesc de participare! Știți, pentru o parte dintre voi, deja darurile au ajuns în școli, da? Iar cei care ați fost aici și n-ați primit, vă întoarceți la școli, vom veni cu ajutoarele moșului Crăciun. Și vă vom da și vouă acele daruri. Dar vreau să menționez aici că fără ajutorul unor oameni cu suflet mare, n-am fi putut face acest lucru. Așa că vreau să-l nominalizez din nou pe domnul consilier PNL Gorviș Vingențiu, Cocoș Fingi, cum îl știți. Vesul este departe. Ne rugăm pentru sănătatea lui, pentru obiceiul lui, acolo unde este, și vom transmite, sigur, pe calea Facebook-ului cum vom putea să se bucure și dânsul odată cu noi pentru binele care a făcut și pentru banii care ne-au dat și noi v-am cumpărat lucrurile. De asemenea, a fost un domn, copii din Părăuvoi, știu, domnul Țântare Nicu, iar ne-a ajutat domnul Alexe Cornel, de la satul nou, îl știți, domnul de la Saralin, domnul Viorel Gheneș, care, un domn care vine și ne repare și ne-a făcut comuna frumoasă, ne ornat, seara ieșiți în părculețe, avem brazi ornați. Vă place? Da. Așa. Domnul patron de la, domnul Ovidiu de la Chiscablu, care ne ajută să vedem emisiuni frumoase. Domnul Budou Cristian, care ne-a ajutat cu aprovizionarea. Și o parte din voluntarii pe care i-am avut, tinerii din comună, care au venit duminică din timpul lor, au rupt și au făcut acele pachetele pentru voi, da? Bine, vă mulțumesc! Și primăria, sigur că, da? Și contribuția noastră a primăriei. Îi mulțumesc și domnului Bortoș că a venit aici și ne-a asigurat această sonorizare ca să ne auzim și să vă auzim cu bine. Vă mulțumesc pentru toți! Și îmi cer scuze pentru că a fost frig aici și rece și voi, nu? Da, sau v-ați însărbit? Lasă vă bine răzbine, da? De asemenea, mulțumesc cadrelor didactice, domnului director, pentru că a venit părintelui Cășarul și dânsul, din timpul dânsului, domnului Ieronim, că a venit ca să ne facă fotografii și să ne posteze acolo, să vadă lumea, toată lumea și cei plecați în străinătate, că noi acasă continuăm să facem lucruri frumoase, da? Mulțumesc, mulțumesc!